STPT atrage din nou atenția asupra mizeriei pe care unii cetățeni o lasă în mijloacele de transport în comun. Echipele societății lucrează de dimineața până seara, uneori chiar și noaptea, pentru a curăța tot ce rămâne în urmă în mijloacele de transport public. Angajații societății găsesc constant coși de semințe aruncate pe scaune, resturi de mâncare, șervețele folosite, gume lipite, scaune tăiate sau zgâriate, ba chiar și ambalaje lăsate peste tot. Toate sunt strânse, spălate, îndepărtate și reparate cât se poate, pentru ca vehiculele să fie din nou curate și sigure pentru călători. Curățenia nu înseamnă doar estetică, înseamnă confort, siguranță și respect pentru fiecare dintre voi, dar e important de știut că distrugerea sau deteriorarea mijloacelor de transport, de la tăierea scaunelor până la aruncarea intenționată a mizeriei, se sancționează cu o amendă între 400 și 500 de lei. Împreună putem păstra transportul public la un nivel demn de Timișoara, iar noi vom continua să fim aici, zi de zi, pentru partea noastră, transmit reprezentanții STPT.